Salutare, dragi prieteni, Ionuț aici și bine v-am găsit cu primul meu episod de amintiri în care, nu știu, să mă gândesc, da, știu subiectul, vă las în suspans, da, vorbim despre amintiri din clasa a 9-a. Bă, păi bine, clasa 9 fiind liceu, adică școala profesională, în fine. Bă, vreau să menționez că în amintirile astea, de pe clasa 9, multe dintre ele le am cu un verișor de-al meu. Dar bun, hai să începem. Deci, când am intrat pe clasa 9, desigur, eram eu boboc, nu știam eu cum stătea treaba pe școală, dar aveam pe un văr de-al meu. El fiind pe ultimul an, pe clasa 11. Și, prima zi, să-ți cunoști clasa, dirigintele, să zic, mie mi-a plecat dirigintă. Și mai eram eu acum, a doua zi, vorbeam cu vorba, bă, unde ne întâlnim, ce, cum, hai că ne întâlnim. M-a dat de multe amintiri, unele și frumoase, altele poate nu, din clasa nouă, dar să zicem. Și într-o zi, nu știu, noi ne-am întâlnit. Și cum fiind pe la început, unii boboși nu știau școala. Și am dus și eu pe la vreme prin clasă, pentru că mi-a arătat și mie unde are el clasă. Și atunci, nu știu ce s-a gândit el, cu un coleg de-al lui, să înceapă să zgârie tabla cu creta, desigur. Și cum a zgâriat el tabla cu un coleg de-al lui, a venit profesorul de sport la ei în clasă și face care zgâria sirața ai dracu să fiți. Noi, îți dai seama, noi, am zis, noi domnul. Acolo un coleg de-al vărmeu din clasă, în fundul clasei, face, ăsta zgâria domn profesor. Face, ieșiți, hai gata afară la aer. Bă, am ieșit, ce să facem. Mai fost amintirea aia când eram și ne mai întâlneam noi așa cu curtea școlii și ne mai ardea nouă de câte o trăznaie, de câte o glumă, alea. Și a fost odată când nu știu cum ne-am nimerit noi pe spate, pe acolo pe curtea școlii și pe unde erau niște autocamioane, am găsit un Adidas, un bocanc vechi. Bă, și geamul de la cămin era deschis. Ce ne-am gândit noi? Hai să aruncăm să vedem care nimerește să bage bocancul pe geam. Bă, dă încă un coleg, 2-3 de-ai lui. După aia dau și eu. Bă, niciunul n-am nimerit. Asta-i seama. Bă, ce să nimerești, frate? Bă, și am dat odată, nu mai știu, vorba a fost ultimul care a dat. Bă, și rămăsese bocancul blocat pe balcon. Adică a căzut, a dat pe lumină și a rămas pe balconul de la cămin. Și îți dai seama, noi ne-am gândit, bă, hai să căutăm să vedem dacă e deschis, că poate punem pe cineva să împingă iar bocancul cu mătura de pe balcon. În fine, a mai fost aia când, cum eram noi în spate într-o zi, tot așa, tot felul de chestii și tot așa, atunci ziua aia știu că ploua și n-aveam chiar umbrele atunci. Și face vârme cu încă un coleg, la un coleg de-a lui, bă, du-te și ia și tu ușa hal, fiind hala deschisă, colegul la lui fiind super mare, super puternicos, a luat ușa de la hal, când am văzut, am rămas noi așa, bă, e bine, că stă bine pe post de umbrelă și o ușă de hală merge. Și băieții, dacă vedeți videoclipul ăsta, eu zic că unele amintiri a fost bune cu voi, adică m-am simțit și eu bine și dacă vă mai aduceți și voi aminte, mai râdeți, mai este și și acum mai mi-aduc aminte, poate unele da, unele nu și acum eu zic că sper că o să ne mai întâlnim noi așa, mai între noi. Cam toate bune și frumoase, acum ce să zic. Asta a fost pe partea cu vârme. Acum dacă vezi videoclipul ăsta, eu zic că cea mai mare parte
de clasa nouă care am petrecut-o cu tine a fost cea mai frumoasă zi din viața mea. Sincer. Și băieților, vă transmit salutări și numai bune. Poate ne întâlnim cumva vreodată și nu mai aduce aminte câte o amintire câte asta. Acum trecând pe amintirile mele, adică gen ce am făcut eu singur în clasa a noua. Prima dată eram noi că aveam practica în școală, desigur. Și cum am fost noi prima dată, în prima zi atunci la atelier, noi eram ceva wow, că avem atelier, că nu știu ce. Și aveam un profesor, era destul de așa cum se cade, adică vorbea destul de frumos cu tine. Și, odată ce m-am gândit eu cu un coleg, care eu cum îi zic, Gogu. Fac eu, Gogule, hai să ne batem cu capsi. În trusele noastre nu de prim ajutor, să nu credeți că truse de prim ajutor, truse de scule. Aveam niște capsatoare naibii, alea sunt bune pe post de pistol să mor. Deci au capse de 20 de milimetri. Adică 2 cm aproape, dacă nu mă înșel, dacă transform bine, așa, în fine. Și am zis, hai să ne batem, ne prefăceam că jucam Counter-Strike cu alea. Bine hai că ne batem, dă-i măi. Eu un capsator, el un capsator, că noi atunci când ne-am văzut, ne-am uitat la el, dar nu știam să le încărcăm cu capse, niciunul. Până a deslușit un coleg sau o colegă, nu mai țin minte, sigur, misterul cum să încarcă capsatoare cu capse. Și dă-i bobiță. Încărcam eu un capsator, Gogo un capsator, am zis, eu 1 metru, tu 1 metru și dă-i dată. Am duelat cu capse, mai rău ca în cel mai mare război. Eu cu capse, el cu capse, rămânea el fără capse, am zis, stai mă, luăm pauză când, sau ne luăm metri când rămânem fără capse, știi? Dă-i capse peste capse. Ne-am bătut, cred că vreo 2 ore. Dacă nu mă înșel, ne-am bătut cam vreo 2 ore cu capse. A fost frumos, mai fugeam, mai pe acolo, tot a fost frumos, dar vine vorba. Da, bine, că și acum, 19, ce să zic, că și acum ne-am mai bătut cu capse. Și colegii care sunt cu noi în clasă știu de ce zic. În fine, dar asta e o amintire. Bine, acum nu vreau să trec direct de la 9 la 11, dar dacă tot m-am apucat să vorbesc de atelier, ar mai fi o fază pe care am făcut-o pe clasa 11 acum, că da, desigur, fiind la 11 ultimul an, mama. Și eram într-o zi, aveam atelier. Și eu jucam cu un coleg pe nume Andrei. I-am zis, hai pe afară. Asta nimic, stătea pe telefon. Și mi-a sărit mie nervii. Bine, nervii. Așa la glumă, nu că mi-a sărit nervii. Și am luat telefonul, ca să mă alerge, numai ca așa, ca să mă alerge, știți? Și vine el după mine și după aia eu ciocăn în geam. Eu neștiind că domnul de practică era lângă mașină. Și am ciocănit din geam, mi-a deschis o colegă geamul și am intrat pe geam. Mamă, să vezi după. A venit ăsta în clasă, Andrei, a venit colegul meu, adică în clasă și face, când te prinde ăla de practică să vezi ce-ți faci. Eu zic, asta e, mă prinde. Și a venit domnul de practică, mi-a ținut mie o morală așa mai... Dar ce-a fost fain, că de atunci a rămas ieșirea mea numai e pe ușă și e pe geam. Deci eu nu mai am ieșire și intrare pe ușă, eu am ieșirea și intrarea pe geam. Și mai vine o fază cu ieșirea pe geam sau ieșirea pe dulap. Asta fiind o fază din generală care am făcut-o noi pe clasa 8-a, eu și cu încă câțiva colegi, câțiva colegi, dar nu stau să-i menționez. Am avut un semn indicator de ieșire, care marca ieșirea. Și ce ne-am gândit noi să facem? Am semnul indicator și l-am îndreptat către dulap. Și facem noi, toți profesorii care intrau în clasă, domnul, noi nu mai avem ieșirea pe ușă, noi avem ieșirea pe dulap. Și după aia a început să o punem la geam. Că avem ieșire prin geam. Deci era ceva extraordinar, ieșirea prin geam.
Bă, pot să zic că atelierul nu e la etaj sau ceva și poți să ieși pe geam, nu pot să zic. Dar unde e la mine în clasă, sus la etaj, na, mai ieși pe geam dacă mai poți. Cam asta a fost. Eu acum sper să vă placă. Nu uitați să dați un like, share și subscribe și să activați și clopoțelul ăla ca să vedeți și următoarele videoclipuri. Da, și v-am mai spus, nu promit nimic, o postez din zi în zi, așa că da. Deci cam asta a fost episodul. Eu acum vă urez toate bune. Ceau les!